seria întâi pentru ultimul dans și ocazie să rememorăm numele unor mari campioni care au făcut cinste dansului sportiv românesc, Virgil și Tina Grigore, Alfred și Corina Șip, Cristian și Emma Pardescu, Ișvan Toți și Noe Mitar, Mihai Petre, Raluca Dumitrache, Elvira Duda, Valentin Butanche, sunt doar câțiva dintre ei. Nu pot să uit pe Iuri Braiș, că la primul concurs din București a nebunit toate femeile. Băiat frumos, asta e. Toți sunt astăzi în antrenor. Prima serie. Gata, Jai! Să vină în seria a doua, vă rog, nu putem să uităm asta, campion pe care i-am premiat ca galele dansului sportiv de fiecare dată, frații Ramon și Marian Zedan, frații Bogdan și Maria Tălbigă, Vasile Constantin și Gianina Nicolae sau Marius Topărțel și Andreea Boreșan și câțiva dintre ei. Acum, Jai! Lost, keep tough.
Bravo, aplauze. Ăștia nici nu mai au